sau din Sam România, pe Blue Budget. Astăzi o să facem puțină treabă și muncă pentru a putea să-mi cumpăr o nouă mașină. Din câte vedeți, nu mai am nicio mașină. Stupid. Așa, hai să căutăm o mașină ca să putem să mergem la muncă. Bun. Uite că am găsit aici două frumuseți, micuție și drăguție. Bun. Hai să mergem ca să muncim. Eu munceam pentru că am o misiune și de asta trebuie să muncesc atât la cap. Auzi? Bun. O să facem puțină pauză. Bun, am revenit. Hai să mergem cum am promis la treabă. Tam. Bun, am o serie de strâns 5K de max. Ce ușor. Deja am spus doar un cap. Stupid, doar. Asta e. Auci. Bun. O să mai facem încă o mică pauză.